Bună și bine v-am regăsit la Must Talk, podcastul de astăzi. Împreună cu mine este domnul conferențiar doctor inginer Ilie Tăucean. Bună ziua! Bună ziua! Domn profesor, vă rog să vă prezentați și să ne spuneți câteva cuvinte despre relația cu proiectul MUST. Pot să spun, pare bine că ai spus domn profesor, sunt în calitate și de profesor aici pentru că proiectul are ținta de a îmbunătăți activitatea și în partea didactică. Sunt, evident, la Politehnica din Timișoara și cercetător, dar sunt și ca poziție prodecan al facultății și suport această activitate de cercetare și inclusiv în cadrul proiectului. Deci am dublă sau poate triplă calitate. Am fost cooptat în cadrul proiectului de către doamna profesor Anca Drăghici pentru toate calitățile, să spunem, pe care le-am menționat și fără modestie. Cred că din acest punct de vedere proiectul are o echipă foarte bună. Da? Doamna Drăghici a reușit să realizeze, să aducă în cadrul proiectului specialiștii necesari pentru realizarea activităților proiectului și pentru pentru cele mai bune rezultate posibile ale proiectului. Sunt interesat din acest punct de vedere direct și indirect, pentru că activitatea didactică este cea care este principalul meu obiectiv din punct de vedere al poziției de prodecan. Vă pot spune, domn profesor, care este experiența dumneavoastră de învățare în acest proiect MUST și care sunt competențele, abilitățile pe care vi le-ați dezvoltat dumneavoastră pe perioada de implementare a acestui proiect? Cred că putem extinde răspunsul nu numai pe perioada proiectului, pentru că am fost cooptat în proiect, pentru că am avut anumite competențe și înainte de începerea proiectului. Am participat și la alte proiecte și în calitate de membru în echipa de proiect și în calitate de grup țintă. A fost un proiect foarte bun acum 10 ani în cadrul Politehnicii care a dezvoltat competențele de e-learning, s-a numit Didatec, și la care au participat mulți profesori din cadrul Politehnicii și prin care am învățat să folosim campusul virtual, deci o platformă de e-learning în care trebuia să folosim multimedia, trebuia să folosim pagini web, trebuia să folosim videouri, trebuia să folosim evident prezentări și text și imagini deci combinația transmedia, așa cum se cheamă. Acolo cred că m-am pregătit și pentru perioada de pandemie care a însemnat trecerea exclusiv online, iar acest proiect, de asemenea, cred că a fost ca o mănușă în această perioadă. A fost pentru mine un training foarte bun, pentru că sunt un consumator de multimedia, dar am folosit mai puțin în cadrul activității didactice și nu numai. Și atunci am fost conștient că folosesc instrumente, adică sunt ținta instrumentelor respective, dar eu nu le-am folosit. Și atunci proiectul a fost un fel de wake-up call, un fel de mi-a deschis ochii că ar trebui să folosesc, mai ales că studenții în ziua de astăzi citesc mai greu un text lung și preferă să folosească un link, să folosească un video, să folosească instrumente interactive în cadrul cursului. Altfel interesul este scăzut. Într-adevăr, așa este, iar din postura de student al masterand a Facultății de Științe ale Comunicării, vă pot spune și pot confirma faptul că acest campus virtual pe care l-ați amintit anterior a fost o necesitate pentru că pandemia a venit de nicăieri, iar aceste
aspecte ale multimediei au fost de asemenea foarte importante pentru noi. Vreau să vă întreb dacă sunteți DigiCoach și cum ați acționat ca DigiCoach în Universitatea Politehnică din Timișoara, România. Sunt DigiCoach, am fost instruit, am fost și în cadrul echipei pe parcursul proiectului și în Germania la întâlnirea anterioară. Am acționat în ultima perioadă, în ultimele 4-6 luni, la nivelul activității educaționale. Am avut ore în special pentru cei de la master, cu care am un master de management și care sunt mai deschiși și cu care pot să interacționez mai ușor. Ei sunt mai flexibili la acest nivel, au trecut deja prin experiența licenței și cu ei am reușit inclusiv să dezvoltăm povești care să poată să fie adaptări a poveștilor clasice, poveștile cum ar fi Capra cu trei iezi, Scufița roșie, în care le-am cerut să inverseze rolurile, să-și facă un scenariu, să prezinte, să se înregistreze, la un curs de managementul inovării. Care a fost feedback-ul studenților în ceea ce privește acest aspect? Feedback-ul a fost că ei credeau că e ușor, dar nu este ușor. Nu este ușor să creezi o poveste, storytelling-ul este foarte dezvoltat, foarte cerut, să ai un scenariu în care să parcurgă etapele corecte ale unei povești. Nu este așa de ușor, deși noi învățăm de mici să analizăm o poveste cu introducere și așa mai departe până la final, dar când creezi ceva sau vrei să recreezi, nu este așa de ușor să... Exact, iar creativitatea trebuie să-și spună cuvântul. Cum ați folosit cunoștințele și expertizele dobândite și în ce domenii, dacă ne puteți spune, în educație sau în cercetare, în marketing academic sau în cazul, poate, unor proiecte cu reprezentanți ai comunității sau a societății civile? În calitate și de prodecan, sigur, este chiar obligatoriu să folosim aceste instrumente și în marketing educațional. Am pregătit prezentări, nu numai text, imagine, linkuri, coduri QR, linkuri către video care prezintă universitatea, pentru că oricât la un anumit târg, dacă interacțiunea este de scurtă durată, faptul că ei pot ulterior să obțină candidații, elevii sau studenții care vor să vină la master, este mai ușor să acceseze o prezentare ulterior și să afle informațiile de care au nevoie. Studenții mai folosesc astăzi PowerPoint-ul? Folosesc. Este instrumentul clasic cel mai ușor de utilizat. Încercăm să nu folosească un instrument, adică o prezentare care are doar text, să aibă anumite chiar linkuri, să aibă insert de pagini web, de video, dacă este posibil, nu. Deci să fie un echilibru între aceste instrumente, pentru că nici doar textul, dar nici doar video nu este de dorit. Își folosesc studenții creativitatea în acest sens? Folosesc dacă îi îndrumăm, de aceea suntem antrenori, coach, trainer, astfel încât să îi îndrumăm spre aceste instrumente. Da, sunt unele destul de importante. Dumneavoastră aveți vreo recomandare pentru alți colegi din universitate, cadre didactice sau personal administrativ în ceea ce privește exploatarea resurselor educaționale deschise create prin intermediul proiectului MAST? La nivelul universității, la nivelul structurilor, al facultăților, departamentelor, administrației, cred că cuvântul cheie este comunicarea. Cu cât această comunicare este mai corectă, și cel care comunică și cel care primește mesajul să înțeleagă complet și corect, fără bariere, ceea ce trebuie
să fie transmis. Prin aceste instrumente se elimină anumite bariere în comunicare, care altfel duc la anumite greșeli. În administrație pot să fie greșeli mari și atunci eu recomand, lucrez cu secretariatul, lucrez cu alte departamente, facultăți și cu rectoratul universității, deci cred că am recomandat până acum și voi recomanda în continuare. Deci vreți să spuneți că această relație între emițător și receptor este una foarte importantă. Și canalul de comunicare, modul în care se comunică, cum se codifică și decodifică mesajul este foarte important. Ne mai puteți spune câteva sugestii ale proiectului MAST în ceea ce privește acest proiect? Cred că proiectul se desfășoară așa cum el a fost intenționat să se desfășoare. Este pentru echipa care îl dezvoltă, este foarte, foarte binevenit, este corect. Deci mulțumesc pentru cuvinte și pentru explicațiile acestui proiect. L-am avut alături de mine pe domn profesor Ilie Tăucean, iar până data viitoare, distrați-vă cu multimedia!